Bună și bine v-am găsit pe acest canal de YouTube. Astăzi facem un video și anume să ne jucăm Roblox Disaster Natural Survival. Haideți să începem. Dacă vă place să nu uitați să dați un like, un share și să vă abonați. Ok, i-a băgat pe mapă, eu abia am intrat aici, am intrat. Ok, hai să vedem. Poc. Gata. O să ne bagem. Așteptăm. O să schimb că ne bagă la rachetă. Nu intrăm în rachetă. Am mai intrat eu de câteva ori și n-am făcut bine. Doar le dăm de... Ba, uite, haideți să mai intru. Am ieșit. Am răspundit că n-ar vrea să mă în rachetă. Să stau în place. De rog. Uitați de ce am ieșit din rachetă, pentru că zboară rău. Mai bine stăm aici în siguranță. Rămânem aici. Asta e cel mai nu-mi place deloc acel dezastru. Am murit. Și așteptam să se termine. S-a terminat jocul. Gata, s-a terminat, n-au supraviețuit decât 4. Și ne plimbăm. Și așteptăm la închisoare. Ce zice, să mă închid în celulă? Haide. Dar sperăm să ne pună la etaj. În caz de inundație sau ceva. Poc! Am făcut. Nu. Sunt fix la parter. Dacă vine cu tremur, bine. Tsunami, dacă vine, nu-i de bine. Ok,
pot să stau aici închis. Dăm drumul! Vulcanul! Mersi! Ca să-i ajutăm și pe ăla. Caz că nu... Super, că nu am neapărat. Uite, aici trebuie să salvăm. Nu. Nu, du-te jos de la etaj, că nu stau. Am să pica bucata aceea. Aici. Gata, s-a terminat, am câștigat. Ura! Hai să mai joc o rundă și după o să închei videoul. Uitați cum a rămas bucata aia de lavă. What is? Suntem la șantier. Nu vreau și ăsta. Yes. Nu mergem. Mai bine ne ascundem. Haide aici, în caz că inundație, urcăm repede pe scări. Sărim de aici, direct, sperăm să ducă. Hai să dăm din pas. Aci! Nu e preferat aci. Aici, Cam acesta este videoul. Vă mulțumesc pentru atenție și să vă bună. Pa, pa!